M-ai tratat cu indiferență, ai renunțat la noi, însă n-ai știut că în urma ta se naște un război. Nici n-ai privit înapoi, mi-ai lăsat un gust amar. Poate ai vrut să scapi de mine sau ai vrut doar să dispar. Acum stau și mă gândesc că aveam amintiri plăcute, ți acceptam orice greșeală. Erau sute de clipe împreună, multe momente în doi, însă nu știu de ce dracu m-ai tratat ca pe un gunoi. Și-am jurat că nu mai scriu despre tine, însă trecutul-mi fute starea, mi-aduce aminte de tine. Zici că n-ai trece peste relații așa ușor, zici că eu sunt prostul, păi mă gândeam la viitor. În timp ce tu-ți făceai numai aventuri de-o noapte, eu munceam ca fraierul să ai tu de toate. Poate va fi mai bine și pentru mine. Poate-ți vei aminti versurile că au fost despre tine. Și-a fost o poveste de dragoste ce-a început în doi. Acum stau și plâng ca prostul că nu mai suntem noi, nu mai suntem cuplu pe care toți îl admirau. Și regret că sunt amintiri ce se redau. În capul meu se pare că ești tot ce am iubit, dar se vede că am sperat ca un tâmpit. O să vrei să te întorci, dar nu o să ai curaj, pentru că tot ce ai făcut pentru tine a fost miraj. Și-mi vine să renunț la orice speranță vie, îmi vine să renunț la speranța ce curge în mine. Mi-ai distrus încrederea în lumea din jurul meu și încep să cred că niciodată nu o să mai pot să fiu eu. Și dacă așa a fost, să fie măcar învață o lecție. Dacă crezi că în viața ta te îndrept